Avada Kedavra! Aveți grijă că în perioada asta magia este mai puternică decât oricând. Vrăjile, monștrii, liliecii și pisicile negre prind puteri și vin pe tărâmul oamenilor. Dar nouă nu ne e frică. Abia așteptăm 31 octombrie să ne costumăm, să decorăm și să ne distrăm. Sunt Hermione Granger și azi vom povesti despre sărbătoarea mea preferată, Halloween. Ce spuneți? Da, bine, așa e, nu sunt Hermione, sunt Raluca, dar tot despre Halloween vom vorbi. Ați auzit de celți? Eu am aflat despre ei abia de curând. Trăiau în antichitate, organizați în triburi și erau unii dintre cei mai curajoși războinici. Chiar și Alexandru cel Mare îi știa de frică. Pe lângă vitejie, celții erau renumiți pentru cunoștințele lor solide despre astronomie și magie. Aveau preoți foarte înțelepți, numiți druizi, care studiau numai puțin de 20 de ani pentru a acumula toate cunoștințele de care aveau nevoie. Pe 31 octombrie, ei considerau că anul a luat sfârșit, sau cel puțin jumătatea luminoasă, urmând acum jumătatea întunecată. Și ca orice sfârșit de an, era marcat printr-o sărbătoare. De fapt, un festival al recoltei, numit Samhain sau Samhain, cum pronunțau ei. Celții credeau că în această zi se deschid porțile între cele două lumi, iar morții reveneau printre cei vii. Spiritele bune erau cinstite și primite cu ofrande, în timp ce spiritele rele trebuiau speriate și alungate. Tinerii se îmbrăcau în piei de animale și își vopseau fața în negru pentru a le goni. Spiritele rele amenințau să strice recoltele anului următor. Puteau fi îmbunate prin focuri uriașe în care celții aruncau grâne și animale pe care le jertfeau spiritelor. Începe să semene a Halloween, nu? Dar de unde îi vine numele? Ei bine, odată cu apariția noii religii creștine, Biserica Catolică a declarat ziua de 1 noiembrie sărbătoarea tuturor sfinților, în engleză All Hallows. Deci seara de dinaintea sărbătorii era All Hallows Evening, care de-a lungul timpului s-a transformat în Halloween. Pentru a lumina calea celor morți, vechii celți și mai apoi irlandezii făceau lanterne din napi, un fel de cartofi mici. Începând din anul 1846, de la jumătatea secolului XIX, irlandezii au fost cuprinși de o foamete îngrozitoare. De aceea, foarte mulți dintre ei au plecat spre lumea nouă, adică spre America. Acolo sărbătoarea lor a fost îndrăgită imediat, iar americanii au îmbogățit-o și au făcut-o de-a lungul timpului să arate ca în ziua de azi. În primul rând, au înlocuit napii cu dovleacul, foarte popular pe tărâm american și încă nedescoperit de europeni. Este un simbol al toamnei, iar cel mai important este că lanternele se sculptează mult mai ușor decât din napii cei strâmbi și mititei. Și știți că dovlecii luminoși au și un nume. Da, se numesc Jack O'Lantern. Jack ar fi fost un om care a reușit de foarte multe ori să păcălească diavolul. În cele din urmă a fost blestemat să nu intre nici în rai, nici în iad, fiind condamnat pe vecie să bântuie pământul luminat doar de un felinar. Tot pe tărâm american au fost inventate jocuri specifice de Halloween. Sigur, la petrecerile de anii trecuți ați încercat și voi să prindeți cu dinții un măr dintr-un lighean cu apă. Bineînțeles, tot americanii au fost cei care au adăugat sărbătorii și celebrul Trick or Treat! Copiii
și tinerii colindă toate casele din cartier, amenințând că dacă nu vor primi nimic, vor speria gazdele. De aceea, vedem în filmele americane cum toate familiile au grămezi de dulciuri pregătite pentru colindătorii de Halloween. Așa, ofrandele pe care celții le trimiteau spiritelor pentru a le îmbuna s-au transformat în bomboane! Drept urmare, statisticile arată că în ziua de 28 octombrie este campioana supremă a întregului an la vânzarea de dulciuri. Costumele au devenit din ce în ce mai elaborate, devenind o adevărată industrie. Primele ținute de Halloween au apărut pe rafturi în anul 1930. Acum, toate marile magazine sunt pregătite cu decorațiuni și costume de Halloween încă de la începutul lunii septembrie. Dacă prin filme ați văzut că de Halloween e mereu lună plină, ei bine, trebuie să știți că acest fenomen se întâmplă foarte rar pe 31 octombrie. Ultima dată s-a întâmplat în 2001, dar mare atenție! Anul acesta este una din rarele ocazii în care noaptea înfricoșătoare pe cer va străluci o lună plină. Și acum o să vă spun niște lucruri aproape înfricoșătoare despre Halloween. Știați că cel mai cunoscut magician al tuturor timpurilor, Harry Houdini, a murit într-o noapte de Halloween? Scary! Fiecare țară se laudă cu locuințe bântuite, dar probabil cea mai cunoscută dintre ele este Casa Albă, acolo unde locuiește Trump. Se spune că fantoma care apare cel mai des pe culoarele Casei Albe este cea a fostului președinte Abraham Lincoln, care nu știe că a murit și încă se crede președinte. Vă întrebați de ce liliecii și bufnițele sunt vedetele Halloween-ului? Ei bine, pe vremuri se credea că bietele viețuitoare erau de fapt vrăjitoare care și-au schimbat locul. Există o tradiție conform căreia dacă porți o haină pe dos și mergi cu spatele de Halloween, la miezul nopții te vei întâlni cu o vrăjitoare adevărată. Asta o să fac eu anul acesta. Abia aștept! Ați observat care sunt cele două culori care predomină decorațiunile de Halloween? Exact! Portocaliu și negru. Portocaliu de la toamnă și recoltele ei, iar negru de la lumea întunericului. Și fetelor! Foarte important! Dacă vreți să aflați ce băiat vă place, curățați la miezul nopții un măr, dar nu oricum, ci dintr-o singură tăietură. Apoi aruncați coaja peste umăr și vedeți forma cărei litere a luat-o când a aterizat. Sigur vă place un băiat cu un nume care începe cu acea literă. Așa că aștept să-mi spuneți ce literă ați găsit, cu ce v-ați costumat și ce filme horror ați văzut. Eu în seara asta mă voi uita la Casper. Până data viitoare, vă doresc distracție plăcută, că vine vacanța și, bineînțeles, Halloween înfricoșător. Și dacă v-a plăcut episodul de azi, nu uitați de like, subscribe și clopoțel!